Domnul Vadim, care e diferența dintre gingie naturală și gingie artificială? Dacă vorbim de o proteză care e pe reabilitare totală, iată aici o aveți cu gingie artificială. La propriu, această proteză este una destul de mare. Dacă vorbim de o proteză care mimează dinții naturali și nu are gingie artificială, ea automat este mai mică. Atunci când pacientul ridică buza, el automat vede papile estetice, naturale din gingie, iar aici, la sigur, el vede papile la fel frumoase, doar că ele sunt desenate pe această lucrare. Deci, ca confort, cel mai des pacienții se adaptează și cu una și cu alta, însă când pacientul e tânăr, obligatoriu optăm pentru o proteză cu gingie naturală. Și încă o întrebare, e posibil ca la un pacient în gură să aibă, de exemplu, sus gingie naturală și jos gingie artificială? Cel mai des așa și se întâmplă. Dacă pacientul are reabilitare totală bimaxilară, atunci partea de sus este cu gingie naturală și de jos cu gingie artificială. Asta tot în condiții în care pacientul nu a așteptat foarte mult și nu s-a mâncat foarte mult os sau nu s-a consumat. Da? Deci trebuie să avem și os și gingie suficient. Dacă nu o creăm,